Salutare tuturor! Astăzi avem un C304 Matic, pachet AMG. Mașina este relativ nouă, 2024, undeva la 13-14.000 de kilometri are în momentul de față. Se prezintă foarte bine, echipată cu anvelope de iarnă, marca Bridgestone. Partea de spate, portbagaj, vine cu plastic, evacuare de plastic, totul plastic. Portbagajul cu acționare automată. Spațiul în portbagaj nu este destul de, pentru clasa este destul de mare. Am să vă prezint mașinile ca și cum este prima dată când le văd. Bine, majoritatea vor fi așa, de acum încolo. La partea din față a mașinii au făcut oarecare schimbări. Nu mai vine cu grilă Diamond, vine cu grilă cu semnele Mercedes, grila fiind activă. Partea din spate este închisă, se deschide la nevoie când este necesar să răcească motorul, ceea ce permite o aerodinamică mai bună și mai eficientă. Aici avem iarăși plastic. Farurile sunt Mercedes-Benz Digital Light, vârf de gamă dacă nu mă înșel. Plastic peste tot. Haideți să vedem la interior. Spațiul în spate este relativ suficient. Eu am undeva la 1,70-80 de kg. Scaunul șoferului este pregătit pentru mine. Probabil, nu știu, dacă ești o persoană mai înaltă, 1,90, în spate probabil vei atinge cu picioarele de scaunul din față. Trapă panoramică. Aceasta rămâne fixă, aia se glisează către spate, dacă nu mă înșel. Vedem imediat. Portiera fără cup holder. Ok. Nici aici nu avem. A few moments later. Da, nu știu ce înseamnă asta. Sau dacă ar trebui să iasă mai mult. One eternity later. Da, nu merge. Aici nu avem niciun buton, grile de ventilație. Un buzunar mic pentru ceva documente, maxim ceva de volum foarte mic. Haideți să mergem la partea din față. Probabil este necesar contactul. Mai precis am putea să o și pornim. Hello, Christian Karabian. Să vedem. Da, glisarea se face către spate, se face. Majoritatea autovehiculelor noi nu mai au această variantă. Vin cu trapă fixă. Interiorul este unul calitativ foarte frumos, după părerea mea. Arată foarte bine, comparativ cu rivalii acestei mașini, rudele nemțești. Se apropie de calitate. Volanul arată genial, se simte foarte bine la mână. Îl vom testa în curând. Grilele de ventilație asemănătoare cu cele de la S-Class. Acest autovehicul este denumit de cunoscători sau de majoritatea Baby S sau
S-ul săracului. Aici avem spații de depozitare, ceva porturi USB. Aici avem suport de pahare, din fericire. În spate nu ne trebuie, că îl ținem în mână. Spațiu de depozitare. Torpedoul decent. Butoanele sunt destul de calitative, dar scărțuitul clasic Mercedes din ultima perioadă este prezent. Nu știu cât de bine se aude pe filmare, dar are mici greierași. Mă rog, cred că sunt mai mulți greierași, sunt foarte mulți greierași care se joacă. Bun, facem un reset la trip. Îl resetăm să vedem ce consum scoatem pe următoarea perioadă de traseu. Dezactivăm lane assist-ul. Restul pot rămâne. Head-up display-ul este destul de sus la această mașină, mă rog, la Mercedes în general, destul de mare, nu știu cât de bine se vede pe cameră. Vizibilitatea în mașină este foarte bună, pe partea de lunetă, deși este îngustă, vezi destul de bine traficul. Ne punem în mișcare pe mod confort, drive, semnal și am plecat. Intrăm pe partea de info, consum, vehicul și motor. Cred că asta este cea mai bună de cruising, zic eu. Probă la claxon. Ok. Nu e rău. Nu sună nici ieftin, nici prea pițigăiat. Suspensia vine sport în pachetul AMG. Din păcate nu are controller activ electronic pentru suspensie. Aceasta rămânând destul de tare permanent. Accelerarea din modul confort are un delay destul de mare și nu-i pune toată puterea în mișcare. Probabil dacă se face o accelerare constantă nu se resimte atât de rău, dar dacă ai un boost de accelerare ai un delay destul de mare chiar pentru o benzină. Probabil este din cauza modului confort, vom vedea ulterior după ce ieșim din localitate, voi trece pe modul sport să vedem dacă răspunde la fel pedala. Cum spuneam mai devreme, volanul este minunat din punctul meu de vedere. Acum fiecare, probabil în funcție de dimensiunea mâinilor, palmelor, îl vor agrea mai mult sau mai puțin. Vom face un test de consum pe autostradă, test de antifonare la 140 de km/h și vom vedea cum se prezintă. Ok, n-a ieșit destul de repede, dar n-a fost necesar să frânăm. Ceasurile de bord arată foarte bine în varianta asta, nu știu să vă zic ce variantă este, verificăm imediat. Este în clasic, în variantă sport, ceasurile se transformă. Ok, delay-ul este același. Să
trecem și pe varianta de sport. Eco Sport Sport Plus. Probă de accelerare bruscă, mai rapidă, delay-ul există parcă un pic mai mic să fie. Avem sunet asistat în boxe pentru motor. Se transformă și acest infotainment pe partea de tableta, își modifică culorile, altceva nu văd diferit. Avem o variantă de display mai boemă, aș zice eu. Ok, da, clar. Noi pentru noi, sau cel puțin pentru mine, mergem pe sport de prea mult, pe clasic. Ținuta de drum este foarte bună. Ia să vedem la bumper. 20 de km pe oră. Destul de tare, destul de rigidă. Da. Da, așa pe Sport Plus pedala răspunde mai bine, clar. Scaunele sunt destul de confortabile. Din păcate nu este dotată și cu ventilație în scaun, are încălzire și memorii. Partea de ventilație nu a fost trecută, probabil nu a fost necesară. Mie unul personal mi se pare necesară, pentru că îmi este foarte cald de obicei. Și dacă nu am răcirea asta, ventilația în scaun, la drum lung îmi transpiră spatele, mă rog, e un disconfort și am nevoie de pauze pe drum. Mă rog, la drumuri mai mari de o oră jumătate, două. Este prima prezentare, primul shooting pe direct, crud, cum vrei să-i spui, raw. Și vedem ce iese. Nu este jobul meu principal, am un alt job, sunt tată, timpul meu este limitat și din acest motiv nu pot intra foarte mult în detalii. Prezint mașina exact cum este, cum o văd, fără influențe de la producători. Îmi place să țin lucrurile fer. Da, urcă destul de bine. Așa că vă voi prezenta mașinile în general din perspectiva mea și atât. Cum o văd eu, dacă mi se pare potrivită pentru familie, mă rog, în cazul de față se poate. Poți folosi această mașină ca și o mașină de familie, doar că spațiul este limitat. Acum depinde cât de mici sunt copiii, dacă ai nevoie de scaun pentru copil în partea din spate, mai mult de 4 persoane clar nu pot călători în condiții optime de confort, zic eu, la drum lung. Așa pe distanțe scurte, 50-100 de km drumuri de oră, nu cred că se întâmplă nimic, chiar și cu 5 persoane în mașină. Și am plecat. Revenim la viteza inițială, sau mă rog, un pic mai mare decât a colegului din trafic de adineauri. Efectul în depășire pe trecerea de pietoni, foarte bine, felicitări, felicitări dumneavoastră și semenilor dumneavoastră. Minunat.
Intrăm pe autostradă. Consumul până aici în ultimii 15 km, relativ 15 minute, cu o medie de 60 de km pe oră, este de 9 litri. Dar am avut depășiri, accelerări. Hai să vedem cum se comportă pe autostradă. Banda 2 se circulă cu 110, banda 3 120. Zic eu, se poate și mai rău, dar se poate și mai bine. Vom intra în testul de consum de 140 de km pe oră. De decibeli la 140 de km la oră cu vânt. Este foarte bine, mașina e dotată cu geamuri laterale laminate și consumul mediu pe ultimii 4 km de la resetare este de 8,5 litri la 100. Dăm o resetare și refacem pe 120. Probă pe 120 de km pe oră. Da, la 120 de km pe oră, undeva între 7,5 și 7,8 litri consum. Facem proba de consum la 100 de km pe oră. Ținem din pedală. Avem undeva la 6 litri jumătate spre 7, zic eu, cel mult. Cred că se poate și mai bine. Proba am făcut-o în Sport Plus, deci probabil pe confort va fi mai mic consumul. Da. Test de accelerare, SP off, semnal stânga, punch și am plecat. Ok. Decent. Ne-am întors în oraș. Vom trece mașina pe modul Eco, resetăm startul și vedem ce iese mai departe. Camera frontală la fel, dar nu știu dacă e la fel de clară ca cea din spate. Ba, da. Caution, pothole. Oh, mulțumesc, Mercedes. Să vedem și groapa. Unde este? Aici, bravo.
ce rost are să ținem frâna călcată la semafor, putem să-i lovim pe cei din spate fără probleme. Nu cred că îi deranjează foarte tare. Testul meu de astăzi se apropie de final. Vă mulțumesc dacă ați ales să parcurgeți cu mine acest video și acest traseu. Revin săptămâna viitoare cu un nou video, cu o nouă mașină. Consumul pe oraș pe ultimele 20 de minute cu 5 km, media de 15 km pe oră, se încheie cu 13,2. Nu uitați să dați un like, subscribe, ar ajuta foarte mult, și un share pentru cei care credeți că aveți apropiați cărora le-ar plăcea această mașină sau își doresc să-și o cumpere. Atât pentru astăzi, vă mulțumesc.